Numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Cred în Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul, Creatorul cerului și al pământului, și în Iisus Hristos, Fiul Său unic, Domnul nostru, care s-a zămislit la Duhul Sfânt, s-a născut din Maria Fecioară, a pătimit sub Ponțu Pilat, s-a răstignit, a murit și s-a îngropat, s-a coborât în iad, a treia zi a înviat din morți, s-a suit la ceruri, șade de-a dreapta lui Dumnezeu, Tatăl Atotputernicul, de unde are să vie să-i judece pe vii și pe morți. Cred în Duhul Sfânt, Sfânta Biserică Catolică, împărtășirea Sfinților, iertarea păcatelor, învierea morților și viața veșnică. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, Dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, Roagă-te pentru noi, păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, păcătoși, Acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Precum era la început și acum și pururea Și în vecii vecilor. Amin. O Iisuse, iartă-ne păcatele, ferește-ne de focul iadului și du în cer toate sufletele, mai ales pe acelea care au mai mare nevoie de mila Ta. O Marie sămislită fără de păcat, roagă-te pentru noi care alergăm la Tine și pentru aceia care nu aleargă, pentru întreaga lume și pentru toți cei încredințați Ție. În primul mister de slavă medităm învierea lui Iisus din morți. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului Tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului Tău, Iisus.
Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine. Binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Precum era la început și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. O Iisuse, Iartă-ne păcatele, ferește-ne de focul iadului și du în cer toate sufletele, mai ales pe acelea care au mai mare nevoie de mila Ta. o Marie zămislită fără de păcat, Roagă-te pentru noi care alergăm la Tine și pentru aceia care nu aleargă, pentru întreaga lume și pentru toți cei încredințați Ție. În al doilea mister de slavă medităm înălțarea lui Iisus la cer. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre,
precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Amin. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Precum era la început și acum și pururea și în vecii vecelor. Amin. Iartă-ne păcatele, ferește-ne de focul iadului și du în cer toate sufletele, mai ales pe acelea care au mai mare nevoie de mila ta. Roagă-te pentru noi care alergăm la tine și pentru aceia care nu alergă, pentru întreaga lume și pentru toți cei încredințați ție. În al treilea mister de slavă, coborârea Duhului Sfânt. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele,
Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul fructului tău, Iisus. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul fructului tău, Iisus. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul fructului tău, Iisus. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul fructului tău, Iisus. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul fructului tău, Iisus. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul fructului tău, Iisus. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul fructului tău, Iisus. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul fructului tău, Iisus. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul fructului tău, Iisus. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Precum era la început și acum și pururia, și în vecii vecelor. Amin. o Iisuse, Iartă-ne păcatele, ferește-ne de focul iadului, și tu ceri toate sufletele, mai ales pe acele care au mai mare nevoie de mila ta. o Marie Sfântită, fără de păcat, Roagă-te pentru noi care alergăm la tine și pentru aceia care ne iartă, pentru întreaga lume, toți cei credințați. În al patrulea mister de slava,
Înălțare Preasfinte Ficioare Maria cu trupul și sufletul la cer. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea toate, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșelilor noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, și ne mântuiește de cel rău. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus.
Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Precum era în început și acum și pururia, și în vecii vecilor. Amin. o Iisuse, Iartă-ne păcatele, ferește-ne de focul iadului și du în cer toate sufletele, mai ales pe acelea care au mai mare nevoie de mila ta. o Marie zămislită fără de păcat, Roagă-te pentru noi care alergăm la tine și pentru aceia care nu aleargă, pentru întreaga lume și pentru toți cei necredințați. În al cincilea mister de slavă, încurunarea Preasfinte Fecioare Maria ca Regină. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșelilor noștri. Și nu-i duce pe noi în ispitare, și ne mântuiește de cel rău. Amin. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi
acum și în ceasul morții noastre. Amen. Sfânta Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi, păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Precum era mai început, și acum și pururea, și în vecii vecilor. Iartă-ne păcatele, ferește-ne de focul iadului, și tu cer toate sufletele, mai ales pe cele care au mai mare nevoie de mila ta. Roagă-te pentru noi, care alergăm la tine, și pentru aceia care nu aleargă, pentru întreaga lume și pentru toți cei credințați ție. Bucură-te, Regină, Maica milei, viața, mângâierea și nădejdea noastră. Către tine strigăm, surviniți fia Evei, către tine suspinăm, gemând și plângând în această vale de lacrimi. Așadar, mijlocitoarea noastră, întoarce spre noi ochii tăi cei milostivi și după suriunul acesta, arată-l nouă pe Iisus, binecuvântat rod al trupului tău, o milostivă, o blândă, o dulce Fecioară Marie. O Marie, tu strălucești mereu pe drumul nostru ca semn de mântuire și de speranță. Noi ne încredințăm ție, vindecătoarea bolnavilor, care lângă cruce ai fost asociată la durerea lui Iisus, menținând neclintită credința ta. Tu, mântuirea poporului credincios, știi de ce anume avem nevoie și suntem siguri că vei avea grijă, pentru că așa ca la nunta din Cana Galilei să poată reveni bucuria și sărbătoarea după acest moment de încercare. Ajută-ne, Mama iubirii divine, să ne conformăm voinței Tatălui și să facem ceea ce ne va spune Iisus, care a luat asupra sa suferințele noastre și s-a împovărat cu durerile noastre, pentru a ne conduce prin cruce la bucuria învierii. Amin. Sub ocrotirea ta alergăm, Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, nu ne disprețui rugăciunile în nevoile noastre, ci ne mântuiește pururea de toate primeștiile, Fecioară slăvită și binecuvântată. Amin. Sub ocrotirea ta alergăm, Preasfântă Născătoare de Dumnezeu. În această situație dramatică, încărcată de suferințe și de neliniști, care se cuibăresc în lumea întreagă, ne îndreptăm spre tine, Născătoare de Dumnezeu și Mama noastră, și alergăm sub ocrotirea ta. O Fecioară Marie, îndreaptă spre noi ochii tăi cei milostivi în această pandemie de coronavirus și întărește pe cei care sunt dezorientați și plâng, pentru cei dragi ai lor, răposați, înmormântați uneori într-un mod care rănește sufletul. Sprijină pe cei care sunt neliniștiți pentru persoanele bolnave și care, pentru a împiedica infectarea, nu pot să le fie aproape. Revarsă încredere în cei care sunt neliniștiți, datorită viitorului nesigur și a consecințelor asupra economiei și a locului de muncă. Mama lui Dumnezeu și Mama noastră, imploră pentru noi de la Dumnezeu, Tatăl milostivirilor, ca această încercare dură să se termine și să revină cât de curând un orizont de speranță și de pace. Ca la nunta din Cana Galilei, intervino la Fiul Tău divin, cerându-i să întărească familiile bolnavilor și ale victimelor și să se deschidă inima lor la încredere. Ocrotește-i pe medici, pe infirmieri, pe personalul sanitar și pe voluntarii
care în această perioadă de urgență sunt în linia întâi și își pun viața în pericol pentru a salva alte vieți. Însoțește truda lor eroică și dăruiește-le lor forță, bunătate și sănătate. Fii alături de cei care zi și noapte îi asistă pe bolnavi și de preoții care cu grijă pastorală și angajare evanghelică încearcă să-i ajute și să-i susțină pe toți. O Sfântă Fecioară luminează mințile bărbaților și femeilor de știință pentru ca să găsească soluții juste pentru a învinge acest virus. Asistă pe responsabilii națiunilor pentru ca să acționeze cu înțelepciune, grijă și generozitate, ajutând pe cei cărora le lipsește necesarul pentru a trăi, programând soluții sociale și economice cu clar viziune și cu spirit de solidaritate. O Marie Preasfântă, atinge conștiințele pentru ca sumele uriașe, folosite pentru a mări și a perfecționa armamentele, să fie destinate în schimb pentru a promova studii adecvate, ca să prevină asemenea catastrofe în viitor. Mamă prea iubită, fă să crească în lume sentimentul de apartenență la unica mare familie, având conștiința legăturii care unește pe toți, pentru ca în spirit fratern și solidar să venim în ajutorul atâtor sărăcii și situații de mizerie. Încurajează fermitatea credinței, perseverența în slujire, statornicia în rugăciune. O Marie, mângâietoarea mâhniților, îmbrățișează pe toți fiii tăi suferinți și dobândește ca Dumnezeu să intervină cu mâna sa atotputernică pentru a ne elibera de această epidemie teribilă, așa încât viața să-și poată relua în seninătate cursul său normal. Ne încredințăm ție care strălucești pe drumul nostru ca semn de mântuire și de speranță, o milostivă, o blândă, o dulce Fecioară Marie. Amin. O Marie, la tine strigă. O Marie, la tine strigă. Pământul și cerul te cheamă. Cu dulcele nume de mamă. Marie, tine strigă. Prin tine doar Domnul Preasfântul. Marie, la tine strigă. Din veci îndrăcita pământul. Marie, la tine strigă. Și în ceruri mărire. Marie, la tine strigă. Îți cântă-n văpăi de iubire. Iar sfinții în ceată aleasă. Marie, la tine strigă. Te înalță pe tine crăiasă. Marie, la tine strigă. Tu calci peste lună stăpână. Marie, la tine strigă. De stele tu porți o cunună. Marie, la tine strigă.
Rugându-te, Maică preasfântă, din ceruri ne binecuvântă. O Marie, la tine strică. O Marie, la tine strică. Izvoarele-n șopot te îngână, și al apelor murmur stăpână. Marie, la tine strigăm, pădurea și-a ei veselie. Marie, la tine strigăm, îți cântă tot ție, Marie. Marie, la tine strigăm, și păsări pe văi și coline. Marie, la tine strigăm, te laudă veșnic pe tine. Marie, la tine strigăm, chiar clopotul serii te cheamă. Marie, la tine strigăm, de-a pururi prea cingașă mamă. Marie, la tine strigăm, și slava ți-o spune câmpia. Marie, la tine strigăm, în inim să din bucuria. O Marie, la tine strigăm. O Marie, la tine strigăm. Al crucii stindard să trăiască. Marie, la tine strigăm, prin ele să avem pace cerească. Marie, la tine strigăm, iar setea păgână de sânge. Marie, la tine strigăm, din inim tu, Maică, o stinge. Marie, la tine strigăm, durerile noastre le alină. Marie, la tine strigăm, mult îndurătoare stăpână. Marie, la tine strigăm, și-n cumpăna luptei din urmă. Marie, la tine strigăm, a iadului cursele curmă. Marie,
Dar numele-ți dulcei Marie, mărit în vecie să fie. Marie, la tine strigăm. O Marie, la tine strigăm. O Marie, la tine strigăm. Roagă-te pentru noi, Regina Preasfântului Rosariu, ca să ne facem vrednici de făgăduințele lui Hristos. să ne rugăm, Dumnezeule, al cărui unul născut, prin viața, moartea și învierea sa, ne-a pregătit răsplata mântuirii veșnice. Dă-ne, te rugăm, harul, ca cinstind aceste mistere, prin rosarul Preasfintei Fecioare Maria, să imităm ceea ce le cuprind și să dobândim ceea ce le făgăduiesc, prin același Hristos, Domnul nostru. Amin. Ne rugăm după intenția Sfântului Părinte Papa Francisc, Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, și ne mântuiește de cel rău. Amin. Bucură-te, Marie, cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei, și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși, acum și în ceasul morții noastre. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Precum era în început și acum și pururia, și în vecii vecilor. Amin. adu-ți aminte. O prea blândă Fecioară Marie, că nu s-a auzit niciodată să fi fost părăsit cel ce a alergat sub ocrotirea ta, cel ce a cerut ajutorul și mijlocirea ta. În suflet să fiu astfel de încredere, alerg la tine, o Maică Fecioară a Fecioarelor, la tine din cinstau, chemând înaintea ta ca un păcătos. Maica Cuvântului, nu disprețui cuvintele mele, dar auzi-mă cu milă și ascultă-mă. Amin. Cu blândul Iisus să ne binecuvânteze Fecioară de sus, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh.